Salutare și bine v-am găsit un nou episod Maximol. Am schimbat numele și ceva pe aici. Frumușică, Ica. Scuzați-mă, nu sunt accentul de asta, dar am uitat. Am uitat să fac totul într-un episod ca să Iron. Scuzați-mă. M-am dat pe game mode, nu se poate. Vedeți? Error command not found. Nu știu cum se dă pe game mode. Am descurcat toate aplicațiile să dau pe game mode. Game mode command, toate am făcut. Dar nu merge. Acum intră și o prietenă de-a mea. Am o mură frumoasă pe mine, să-i fac și niște botoșei. Din 4. Fac niște botoșei foarte frumoși. Acum vine și ea. Uite-te. Ce faci? No, Maria, stai acolo că spun itemele în chest. Ok. Asta. Plouă afară? Nu. Ce se aude așa? Da, plouă. Da, plouă. M-am suit în pat? Ce? M-am suit în pat? Nu, de ce? Vezi că e un chest. Și tu să spun și eu știu. Uite care este chestul tău. Deci ăsta este patul tău. Ăsta este patul tău, scrie și Maria, și ăsta este chestul tău. Nu degeaba mă țin asta, că este consumat. Tot să ți-l așez. Așa. Da, uite ce armură am eu. O să fac și ție. Mersi. Mă duc afară. Tu vrei să te plouă? Da. Bine. E fain. Nu contează. Uite o oaie. Dar dă târna capul ăla din mână. Nu, Maria, tu strici fața casei. Doamne ferește. Nu știam. Nu știam. Nu știu nimic. Hai în casă. Dacă închizi ușa. Închide-o. Acum. Așa. Și până să vină cealaltă prietena ta. Mâine. Doamne, fer. Cine bocile. Astăzi vine. Uite ce cadou mai ți-am dat. O, Doamne. Niște pantaloni. Uite. Ce urâte sunt. Da, e pula aia. Ce mai prost sunt eu. Ești cu prost. Ce să fac? E ceva în germană. Nu știu în germană. Da. Stai! Asta scovia Heizdu. Nu! Uite cât armură ai. Bine, uite eu cum arăt. Fain? Cum arăt? Fain. Da, uite ce la mine. Și cu mâna goală. Fain. Și uite-te la tine. Dar și tu ai armură ce
Haideți să mai ne consumăm aerul, pentru că chiar nu-i bine. Că am strâns din greu. Să nu mai iei din chest. Tocmai îți dau și eu niște lemne în chest, dar să nu le iei. Dacă vrei, e torță. Scrie ceva în germană, știe germană fata. Nu găsesc ăla. Cred că se face noapte. Hai. Da. O cheamă Steve. N-am măsul ăla. Nu așa se cheamă. Da, uitați, o scrie ceva. We hide do. We hide do. E că ce faci tu? Sare, Marinuca. Vi, hai să... Florian. Te cheamă Florian. Mă cheamă Max. Max e punct. Știai? Hai să ne culcăm. Culcărică! Așa. Până mă trimit ăla. De ce nu stau jos? Eu stau până se face seară. Haide că nu mai plouă. Milene. Haide. Dar vorbește un pic mai tare pentru că lumea nu te aude. Da, și că nu mai trimite ceva. Să nu mă auziți. Hai cu mine. Hai cu mine în explorare. Eu mă duc departe. Nu te duc departe. Să nu mă găsească. Hai Maria, cu mine. Noroc. Haide să minăm. Unde? În mina noastră veche. Unde e? Aici. Nu mă țin minte. Să minăm. Yeah. Să minăm. Ești. Dar băga că n-ai luat torța. Hai. Da, ce să sap? Da, eu ce vrei, da. Nu paturile. E paturile că se proastă. E bine? Păi mai taie, mai taie. Nu văd. Aprinde lumina, te rog. De eu n-am torțe la mine. Dar nu văd. Pe eu n-am torțe la mine. Nu tu. știu unde sunt. M-ai blocat. Da, eu te-am blocat. Eu sunt în casă, tu. Dar eu nu pot să ies. Hai, târnă cop de tine. Păi cum nu pot să ies? Că eu nu te-am blocat. Eu am plecat direct. Ah, stai. Unde-s? Ia storță și hai. De stau să-mi iau. Dacă tu nu ți-ai luat torța, nu mai te ia, că o să fie și mai rău. Ce? Vezi? Nu eu! Am fost în casă. Doamne, știi, asta dă zen de Herobrine, știi cine este Herobrine? Nu. Un om fără ochi care te spionează zilnic, da. Și eu ce mă fac? Bine, eu l-am văzut odată. Stai exact unde ești. Acum vin. Hai. Unde? Hai. Tu. Ce naiba ai făcut aici, Doamne? Uite de sus. Du în casă.
Cam atât cu acest episod și pa!